Bine v-am găsit la primul episod de Call of Duty. Astăzi... astăzi vom juca Call of Duty Mobile. Cred că multă lume știe jocul. Live Team. Nu mai vrem să jucăm cu fratii. Să ne împașe. Dăm turn să lider, nu ne interesează. Din nou, tot și am eu aici nimic cu bani. Am băgat 0 lei în jocul ăsta. Că n-ai băgat niciun ban. Da, 0 lei. Adică n-ai băgat Tier 7 și mi-a dat de grenadă. Să vedem. Ok, hai să vedem aici. T-Killer, what? Bine, sunt niște limbi. Bă, asta... Nu, asta îmi place mai mult. Deci că e o piele de șarpe. Un nou skin, Special Op 3 Arctic. Adică aveam Special Op 3 pe varianta Special Op 3 pe varianta Arctic. Să vedem, da, tot aia, nu, ok. Hai să intrăm într-un ranked match, că sunt toate tipurile de runde băgate într-una, așa că, bine, doar că e doar team deathmatch. Bă, e foarte fain, deci eu joc și frontline. Primul care îl joc și cel cu care te obișnuiești. Mergem la load. Avem un pistol de pace 2020. Hai să luăm pe ăsta, ce ziceți? Avem un pistol cu schemă de Paște 2020. Hai să dăm upgrade. Îl upgradăm. Poate direct level up. Da, Speed Max. Da, direct. L-am făcut. Ok, ăsta e... What? Aquarii jos. Hai, mă, pune-l. Asta știu că dă mai mult de mii. Pune-l. Și nimic, ăsta nu face nimic. Ăsta îmi scade range. Deci e greu. Spencer. Vreau să-mi se audă. Chiar că m-ar interesa, nu? Și n-am nimic? N-am nimic. Bun. Aici băgăm un ăsta. Și ăsta, cred. Ăsta. 11. Standing Mag Pistol. Fast Reload. Să am mai multe gloanțe sau să trag mai repede? Asta e mai repede totuși. Sau să încărcăm mai repede, scuze. Yes, ne-am făcut loadout-ul, să vedem. Bun. Dăm pe un ranked match. Go. Pe un multiplayer și dăm start. Acesta e primul sonor. Acesta e primul video cu sonor. Până acum nu era sonor. Aparent era o problemă din setări. Dacă aflam și eu asta mai devreme, era bine. În fine. Acum să vedem ce hartă e Nuketown. O hartă mică. Nu știu dacă e bună de arma pe care o am eu. Skin-ul ăsta e fain, dar e cu bani. Nu știu de ce ai dat bani pe skin-uri. Bă, mai bine e pe asta gratis, că și ăsta e fain. Uite așa cu alt frumos. Șapcă. Hai. Bullies. Hai să punem pe ăla bullies. Eu mereu îmi pun un spray norocos. Deci dacă nu câștig un mers, înseamnă că am uitat să-mi pun spray norocos. Bine, spray norocos, la și mă refer. Pun un spray ca să am noroc. Nu contează. Da. E sora mea care vorbește acum și am zis să tac că mă deranjează. Hai, mă, mori. Frumos. Acum să ne headshot.
Oleu! Mori! Moraes. Pro Moraes. Pro... Aha! Să luăm grenada, că vreau să fac puțin. Jos. Hai să-l arunc. Hai să aruncăm acolo. Da, nu. Lol. Am făcut un asist bun. Oleu. Uite, mă. Din nou. Să schimbăm. Așa. Bun. Vedem noi unde o aruncă. Bă, cum o să mor cu grenada în mână, bă? Uite, mă. Asta mă enervează. Trebuie să aruncăm asta ca să avem un mic spațiu să ne desfășurăm. Așa că o să-l arunc acolo. Fac un fum așa. Nu m-ar vedea. Da, pentru că eu nu am... Eu sunt pe modul easy tras. Ok. Trebuie să dăm cu o grenadă. I-am dat grenada la ăla în casă. Na, nu s-a dus. Parte vroiam. Bă, da, prost sunt. Erau 3 nămi și din toți l-am ales sniperul. Care oricum erau interesant cu altul și nu l-am ales pe ăla de lângă mine. Acum e problemă. Sniperul e problemă. Uite-l cum stă. Ha! Prost, e unul aici. Oleu! Oleu! Mamă, bine că și încărca. Bă, dar nici nu-ți dai seama când vine ea. Uite-l pe ăla. Ăla a murit sau ce? Pe cap trebuie să-i prinzi. Oleu. M-a văzut. Oleu! Bă, și m-am speriat de... Oleu, o să dea cu rachetă. Fuga. Oleu! Bă, au venit amândoi, mă. Doi au venit. A venit și cu ăla de flăcări. Da, să dăm o grenadă. Ia, poate îl nimerim pe ăla, unul de acolo. Te rog că nimeresc. Nu nimeresc, mă. Sar. Intrăm în casă repede. Pronto. Oleu! Bă! Deci arunc grenada. Să intru în casă fără să fiu observat. Și vine ăla dintr-o parte. Fire. Am tras grave. Bun, hai pe ei. Pe ei, pe mama lor. Cum să mai zice? Ok, hai să vedem. Aoleu, se vede că n-am mai venit pe harta asta. What și de tot la mă. LOL! E un roboțel. Bă, da. Am mai jucat câteva meciuri de încălzire înainte să încep episodul. Dar pe Newton n-am jucat, mă. Deci hărțile pe care le eram bun acum... Ui, bă, mor în stan. Am dropat și vine din cealaltă. Aoleu. O parte bună e că diferența e doar 11, adică putem recupera. Da, nu prea se numește și s-a întâmplat acum, recuperăm. Oh, bă, cum mă să... Deci, ăla îmi trage prin perete. În fine, mai bine să terminăm meciul ăsta mai repede. Da, uite-l pe ăsta. Bă, cum să fugi fără armă în mână? Asta vreau și eu să înțeleg. În primul timp că era unul, bă, bine, un inamic, bă, fugea cu pistolul, dar nu trăgea în mine. Da, fugea. Bă, și avea șansă să mă bat de la pistolul chiar e bun. Nu, a fugit. Du-te, tată, că te omoară. Da, prost a fost că mai bine scot arma și trăgea. Nu știu, așa poate să juca frate și care era mai
Poate zici ca un fratele mai mic care nu înțelegea și trebuie să facă în tot jocul. Da. Deci cum îl chema? X-Paradise, lol. Kill 200 XP, time 0 XP, clan option XP, buff 0 XP, că n-am dat buff. Da, cum dai buff? Asta nu înțeleg. Cum dai buff? Deja am să trece mai bun cu 5 kg. Lol, toată lumea a făcut 5 kg. Kg 11 kg, practic. Și uite de la 17 kg, 10 kg, 17 kg, 2 kg, 4 kg. Ok, dai-mi play again. Deja 2 au renunțat, mai e 1, să vedem dacă vrea. Nu, doar. Dăm play again că să ieșim din nou în lobby, mai bine lobby. Ca în Brawl Stars. A ieșit, a dat de în zona de unde încep meciul, de unde dai play sau I'm ready. Așa și cu asta. Că poți să dai play again, să sar pe toate astea, dacă dai așa trebuie să aștepți pe aia să vezi ce fac. Cam așa și asta. Stand off. Harta stand off. Nu mi-am amintesc harta stand off. Era o hartă cu un elicopter, dar nu știu că e asta stand off. Nu știu. Ba da. E aia cu fermă. Păi știu direct o zonă bună de unde să-i luăm pe ăștia. Îi primești. Uite, deci trebuie să-i luăm. Cacao. Cum e? Uite-l. Știu că e doar primești, dar mă distrez. Când era primești, el a scos pistolul să tragă. E amuzant, am primit că te poți bate fără. Hai un spray. E nou ăsta. Asta verde e spray-ul. Spray-ul episodului. Bine, o să dau mai multe spray-uri. Când o să mă joc cu vărul meu, e solo atunci. Bine, acum nu vă gândiți că vărul meu îl cheamă e solo. E numele, așa își pune el numele în jocuri. Bine, bine, numele ăsta l-are doar pe Brawl Stars și în și în Call of Duty Mobile, care dacă mă întreb pe mine e șese de telefon, adică fix șese, ca un șese de telefon. Și mai șmecher că ai skin-uri, ai power-up-uri, adică de alea când faci destule kill-uri și îți dă, bă, mă bat cu unul, vine unul cu M4. Da, nu mai știu și e bun și cât de bun e M4. Bun, bine, nu e bun, dar vă spun așa pentru ideea. Nu vreau să încerc. Bine, uite arma mea acolo. E unul pe o parte. Pe o parte s-ar putea să mă fac, trebuie să ies. Trebuie să ieșim de acolo, că dacă era un trap, da, era. Ba nu, adică vreau. What up? Ara, amândoi și la skin. Mamă. Că răzbunare. Bă, dar câte lume are mă skin-ul ăsta? Înțeleg că era doar 3000 de credite, dar pe bune. Bine. Pentru o armă super șmecheră de aia epică, la care îmi place mie cu skin așa de praf, de gold. Așa se cheamă Gold asta. Zici că în wrestling a fost pe un tip, îl chema Gold asta, era un tip slăbănos, ca un băs. Așa îl chema Gold asta. Parcă fiul lui care parcă nu semăna el, sau nu, era pe invers, da? Gold asta era fiul lui Stardust. Aoleu, mi-a dat cu foc. Bă, când îți dă cu focul, nu mai ai ce faci. Bă, dar îmi place că vin nu pe acoperiș și el era neapărat să mă omoară pe mine. Bine, am omorât și-o pe el. 26, hai că e diferent de 5 kg. Hai că putem. La benzinărie, dacă e unul,
M-a rupt. Shotgun, asta e o zonă bună de shotgun. Efectiv. Putea să schimbe anumit. Da, poți, lol. Da, parcă pistolul sine. Am uitat să schimb pistolul, fuck. Și trebuia să ne iau pe ăla de Paște. Paște 2020 era mult colorat. Bine, pe o armă mare era colorat strident. Cred că pe o armă mare n-ar mergea așa de bine, dar spate lor. O armă mică, cum am fi un pistol, bă. Cheiuși. Să vedem. Să aștea. Unde sunteți, mă? Am văzut pe ăla? Să mi s-a părut. Da, am o paranoie. O să se uită pe aici. Mamă! Uite-mă, pe ăsta era în spatele meu. Acum... Nu ne spuneam de acolo, ăsta ar trebui să fie aici. Coașă. Bine? Nu știu. Bă, asta e o biserică? LOL. Nu e biserică. Dar pe o clădire ciudată. Știi medieval, la primul rând, știi un conac medieval? E o mare și casă. Casă modernă, frumos. Purfire. Hai mă, dar unde sunteți, mă? Unde... Acolo ne spawnăm, hai. Ne spawnăm acolo. Ne spawnăm acolo. Unde vă spawnezi voi, mă? În mijloc. Mor amândoi. N-aveai cum, bă. Poate că mă omoară, dar eu am omorât doi. 36. De pentru 1. Șmecher. Eu omoară 1, eu omor 2. Uite, aici nu prea merge bine. Dar am făcut pe prost. Bă, nu știu cum am dezgăt acolo, că tipul avea AK. Și m-am dus fix în fața lui. Tot nu știi cât de precis e AK-ul. Bine precis, e bun. Pe apropiere. Bă, dar totuși îl batem, e diferent de 3. Tot pot recupera. Ce mi-a dat, mă? LOL, bă, de unde a dat drona aia, mă? A dat din partea cealaltă, LOL. Team Deathmatch. De un Gorilla Squad, acum am observat. Bine, acum Gorilla Squad se traduce ca și se traduce ca teroriști, ca un fel de teroriști, iar Special Force sunt efectiv counter-terorist. Să ne gândim ca pe CSGO, cam așa ar veni. Special Force, Special și Gorilla Squad, parcă sună nume de asta, de gang. Gorilla Squad. Tipa gorilă. Tipa gorilelor. Mamă, gata. Mai trebuia 2 kill. Hai să vedem cine a fost prostul care a murit. Că am făcut treabă, diferent de 2 kill. Uite, ăsta. Uite. Ăsta a făcut kill-ul. Și l-a omorât 2, mă, că eram la egalitate. Deci ăsta e prostul care dacă v-am pierdut. Știu că ăsta e standard. Asta cu panda, bă, pare interesant. Și Angus Dan, care știi costum de astronaut, e pe ceva. E o cască ciudată. Deci panda Kung Fu, doar că mai panda Kung Fu horror. Și era costum de astronaut. Deci, da, nu seamănă deloc. Hai să dăm join la tipul ăsta. Te log. Waiting for play. Nu știu dacă nu s-a pus pe butonul de aici din chestia asta cu top 3 jucători. Nu știu de ce. Nu merge când filmez. Deci când filmez nu pot să dau pe ale. E o chestie ciudată, poate nu mă lasă. Uite. Mă, dacă dau